make the ground shake. Măi, tată, ce m-am vorbit, măi, tată, despre asta, măi? Haide, mă, fiule, mă, nu vezi că eu online, te rog, eu nu pot opri din meciul ăsta, te rog, fiule. Ce am vorbit, măi, noi despre jucatul, mă, la calculator în continuu, mă, că te... Doamne. Haide, mă, iar încep, ți-am zis că mai stau foarte puțin. Băliu, mă, tată, mă, ți-am luat totul, mă, ce-ți lipsește de stai, mă, numai pe calculatorul ăsta, mă, mă, tată, mă, îmi pare rău să ți-o spun, dar nu-mi place cum te comporți în ultimul timp. Mă forțez să-ți iau calculatorul, mă forțez să-ți iau tot și internet și tot îți iau. M-ai adus la sat de unde nu mai pot, vin de unde vin și te văd numai aici, mă, numai aici te văd. Bine, bine, gata, scuze, fiule. Tată, asta nu e educația primită de la mine, tată. Asta e educația pe care ți-am dat-o eu în 30 de ani de când stai aici și tot explic. Asta e educația pe care ai înțeles. Vezi tu exemple de astea la mine, tată? Tată, lasă, tată, calculatorul ăla că ți-l arunc pe geam acum. Uite-te naibii la mine când vorbesc cu tine, tată, că ți-l iau și ți-l bat tot acum. Bine, bine, gata, scuze, fiule. Tată, puți, că nu te-ai mai dus să te speli, tată, că ai stat să te joci acolo, tată. Profiți de mine că mă duc la lucru să-ți plătesc internetul, tată. Îți plătesc curentul și tot să te joci și tu nu te speli, tată. Tată, puți, tată. Fiule, te rog, am niște puncte și nu vreau să le pierd. Te rog frumos, fiule, te rog. Ia zi-mi și mie așa un lucru. Tata lui Robert așa face? Zi-mă așa face tata lui Robert, că până acum mâna pe corea futu-ți n-a furat mătii. Nu face așa. Păi de ce nu poți să fii, mă, și tu ca tata lui Robert? De ce că te stric în bătaie acum? De ce nu poți să fii și tu ca el? Gata, fiule, promit că nu mai fac, gata, promit. Nu mai faci, da? Chide calculator acum se văd eu. Nu, fiule, tu rog, am niște puncte, te rog frumos, un pic, fiule, te rog, am puncte, nu, te rog. Am zis, închide calculatorul, cratița, mătii, copil, ce ești, că eu te-am făcut, eu te omor. Da, bine, asta e vorba pe care o zic toți părinții, da, mamă. Da, bine, știu că tu trebuia să zici, dar acum încerc să imit tatăl, mă înțelegi și na, trebuie să o zic eu. Ok, păi, da, hai. Putem să continuăm? Da, continuăm, da, dai drumul. Gata, închide calculatorul, pune mâna de învățat putoare, ce ești că put în urma ta, pune și tu mâna pe o carte cum fac ceilalți tați, tu ești singurul tată care stă numai să joacă. Gata, s-o termina cu asta, nu mai discutăm, nu mai pune mâna pe o carte, învață la biologie, învață la ceva că nu mai pot. Dar fiule... Tată, gata, am încheiat subiectul, pui mâna și înveți că dacă nu te bate, te cași pe tine, ai înțeles? Pune mâna și învață. Așa, pune mâna, mai revață că te termina acum. De aici o dau dacă nu. Pui mâna. Da, cam acesta a fost mini sketch-ul ăsta sau videoclipul ăsta sau ce-o fi fost el. Am încercat doar cum să arăt, cum s-ar comporta un tată dacă ar fi un fiu și un fiu dacă ar fi un tată. Trebuie să recunoaște, ori suntem, ori avem prieteni care au genul de discuții cu părinților și na, eu am încercat să extremizez o leacă discuțiile astea. Eu totuși sper că v-a plăcut pentru că ieri, da, am tras o leacă cu fiul pentru că chiar n-am avut timp să mai fac și un videoclip și am zis, bă, hai să fac ceva mai bun. Am și tuns, după cum vedeți, arăt ca un papagal abia clocirea. Ne vedem mâine cu un nou videoclip. Aveți o zi faină. Pa, bă! Bag un pai și încă un pai și trag linii de tramvai. Vai, vai, dă ce stai, hai, mâinile sus. Beat sau hai, dă-mi un mic, dacă n-ai, am eu nu-i mai.